regăsit la un nou video. Astăzi vreau să vă arăt ce mi-am achiziționat eu pentru acest Halloween. Haideți să vedeți. Mai întâi mi-am luat această coroniță super drăguță. Mie îmi place super mult. Iar acesta este costumul. Dacă vreți să-mi vedeți outfit-ul de pe 31 octombrie 2021, să vă uitați atunci la videoclip. Eu cred că o să vă placă super mult. Să trecem la accesorii. Mi-am luat această gentuță sau sacoșică, cum vreți să-i spuneți. Scrie pe ea Trick or Treat și haideți să vedem ce este înăuntru. Avem o ghirlandă luminoasă cu dovlecei. Uitați-vă aici, ce drăguțen. Avem și acest stress ball, foarte drăguț de asemenea și el. Și chiar este foarte relaxant. Îmi place să mult acest stress ball. Bun. Am mai achiziționat și aceste paie, care după cum vedeți sunt cu fantomițe, lilieci și dovleci. Și avem și 8 baloane cu dovlecei, lilieci și scheleți. Avem câteva pahale, la fel ca baloanele și paiele. Iar farfurile și șervețele ca să completeze setul, pentru că voi da o super petrecere de Halloween și sunt așa încântată. Bun, am mai luat și câteva jucării, să zic așa, care au 2 scheleți, unul negru și unul portocaliu, o pânză de păianjen cu un păianjen care, după cum vedeți, se poate lipi pe o oglindă sau pe geam. Avem și 2 lilieci, unul negru și unul portocaliu, un șoarece negru și un șoarece portocaliu și un păianjen portocaliu. Sper că v-a plăcut videoclipul meu și aștept în comentarii să-mi spuneți cum vă pregătiți de Halloween, ce costum aveți. Iar dacă vreți să vedeți mai multe videoclipuri de la mine, nu uitați să dați like și să vă abonați. Vă pup! Pe data viitoare!